scintilele și nu stea mai mult de două versuri de am. I-au plăcut noaptea și străzile puralnice acoperite cu iarbă și de nicăieri nu s-a întors fără umbra femeii care îmi plătește un anotim de dantel deasupra unui cărpăstii. A ținut o morișcă în calea vântului. Când n-a mai fost vânt, a lăsat urme pe zăpada albă, până când zăpada albă s-a subțiat. Urmele lui s-au făcut iarbă. Perechi tăcute. Perechi tăcute de bocanci pe aleile grădinii. Apoi, un bătrânel în fugă cu statuia sufletului dintr-un subsol, alte suflete slăite intind mirosul lor de mortăciune, pe ochii aceia plutea legănându-se un câmp cu lalele pe sprice. Pe când ne priveam îndelung, deodată, cu șoaptele, cu un cuțit scânteitor, ți-am scos și o fotografie din piept. Acolo sosea un înger pe roci, la cărui vedere oricare glas s-ar fi spart ca un taler de lut. O pereche de bocanci la capetele înalte ale unui pod și mugetul taurilor teșesc și femeia care ieșea din beton. În octombrie anul acesta am scris și poezie, dar deodată. În octombrie acest an am scris și multă poezie de dragoste, dar deodată, precum în aerul din gura unui pod, o pisică neagră, în două labe se arcuia într-un păr chiar răsfățându-se pe coala albă din fața mea. Apoi m-a vizitat și un șal negru, împins frumos pe o scândură, mișcat numai franjul spre copaci când l-am purtat prin grădină. Cu sufletul îndoit ca o piele de vulpe adusă de tăietorul de lemne pe coada toporului, am traversat mai întâi încăperea, m-am arătat la fereastră, jucau numere pe o piramidă scăpată din cer din eroare. Cine să tragă frânghia are în loc de o floare. Limba, prinsă într-un parapet de piatră, prinsă aș îndoi genunchii sub ea, aș scorni tocmai de struntea cu palmele, aș da peste cap ochii, aș smulge masca. Colibă din trestie, colibă din trestie, zidule, zidule, să străbatem în caravană un drum foarte lung și obositor, afișând râsul cel mai răutăcios. Colibă din trestie, ascultă zidule, ea aminte, o limbă ce juca un timp ce curgea din ea sânge. La marginea mării se afla aparent al nimănui un aparat fotografic pe trepiedul său, iar o pângă neagră întinsă deasupra flutura prescăind în aerul răcoros. Și o hârtie rostogolindu-se lin în golul unei uși, apoi plesnește din coadă o veveriță peste prăpas.